Eu sunt Swagmanu și astăzi vom juca un pic de șlef. Poate așa se numește. Și faza cu minigame-ul ăsta, voi trebuie să vă omorâți cu lopeți, cu tână, și o să vă arăt și spawn, este un spawn genial. Vedeți? Opa, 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 la, opa, opa. Acolo pică și mai este un strat și este din ăsta portocaliu. Și nu o să mai bagă și... O să-ți mai bage și... Tățăia. Da. Da. Nu. Nu o să mă bag, n-am chef să mă bag. Nu sunt cu sunt unele kituri care îți dau un TNT. Kiturile sunt chiar... Păi. Mâncați-o. Unde ești, mâncați-o? Mi s-a întâmplat că cum o să spargă toate și de aici eu să stau pe un bloc. Aici ceva, nu mă vede. Vezi? Și acolo. Acolo, dacă picați. Nu se morți. Pare cu ceva și nu e chiar. Pică din cer ceva. Ar fi șmecher să-ți urci picioare. Ăsta e din Left 4 Dead. Papa. Acum el va sparge. Papa. Oh, da, am câștigat. Am uitat să vă spun. Spawnul este super. Uitați-mă mai la el. Acolo este tot unde am jucat. Acolo este pizza. Acolo este construcții. Și acolo e lopata. Acolo, dacă o vedeți. Chiturile. Aici vor să face, să mergi între chituri. Avem mai chiar creeper-ul. Mergi chituri. Uitați-mă la, ar fi extrem de șmecher. Creeper-ul este acela cu TNT-ul. Ceva genul one. Ce tare e. Wow. Mă scuzați că n-am postat nici ieri, nici alaltă ieri. Da, am fost la școală. Am avut o grămadă de treabă. Am fost plecat. N-am putut să filmez deloc pentru că telefonul meu rămâne foarte repede fără baterie. Fuck you, intrați unul. Aici. Și vreau să fac asta. Da, și așa. Răurăciură, murică,
Pe cine mă arunc? Ea, el sau el? Fac timp? Nu faci tu timp, nu faci tu timp, nu faci tu timp. Ce asta? Vreața. Nu faci tu. Da. Vin eu, pic și tu. Deci, mi se pare ciudat. Pică aia, pică și aia. Pic eu, pică și asta. Oare acum? Nenea! Dacă vrei să te ascunzi pe shift. Ce-am crezut că e interesant. Așa, bătiți-vă. Știi când mi-a faza aia? Îți sapi cu ropa aia, dar tu știi tu în ea. Și aici chat-ul face nebunii, deci ajunge până jos și nu mai e cum să decât să dai pe hit. Mă duc la pizza. Și eu nu o să mai fac. O să ies. Și am văzut că în ultimul timp e numai la tort. Nu este la pizza nici. Și vedeți, mapa e mare, doar că are decât un strat jos, nu are două, în caz de ceva și într-o fugărește unul, pentru că asta nu mai are niciun strat. Dacă vă uitați pe shift, nu mai are niciun strat. Da. Suntem pe serverul RBSG, o să vă las eu IP-ul în descriere. Hai să trecem la treabă. Vedeți, aici ne dă un târnăcop. Și ăla puțin în jump. Vedeți? E pizza. Asta roșie, nu știu ce e. Ei. Gogule! Nu știu ce e. Ce vrei? Vezi? Îmi este nesutrat. Decât asta știu că-i ciuperc. Serverul nu-i român. Este englez. Da, este englez. Da. Uite. Ați văzut? Nenea, numai pățune. Așa-i. Fraiere. Bă, să până liniște, tampoi mei. Și mă nervează.
civilizăm. Am citit gândurile. Oh, da! Voi... Păi cam atât a fost și cu episodul de azi. Nu uitați să Nu uitați să dați like, subscribe, share și până în data viitoare eu vă spun pa, pa. Goodbye. Pa, pa, pe viitorii mei.